Bună seara și bine v-am regăsit! Este o nouă ediție Arcultura, o nouă seară de sâmbătă. Ca de obicei, la această oră, pentru voi toți cei care sunteți alături de noi și ne ascultați, sunt Dan Pârvu. De această dată am onoarea de a avea alături pe domnul Costică Brădățean, profesor universitar la Texas Tech University și profesor onorific la University of Queensland, Australia. Dragă domnule Costică Brădățean, bine ați venit! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Eu vă mulțumesc pentru că ați dat curs invitației acestea. Vom discuta despre volumul pe care îl semnați, apărut la editura Humanitas, intitulat A muri pentru o idee, despre viața plină de primejdii a filozofilor. E un titlu care spune multe și care cred că ar trebui să trezească cel puțin curiozitate în rândul cititorilor, nu numai a celor interesați, dar așa ca idee, să mor pentru o idee este destul de rar întâlnit, iar în momentul în care se întâmplă, conform textului dumneavoastră, dacă se întâmplă la momentul oportun și atunci când este mai necesar ca oricând pentru societate, s-ar putea ca acel gest să devină fondator. Așadar, de ce această temă? De ce această temă? În primul rând... Pentru că e una incomodă. E incomodă și de aia e atractivă. În primul rând, cartea e o traducere. În engleză e A muri pentru idei și, de fapt, titlul meu inițial a fost altul, dar editura din Anglia a găsit de cuvință să pună ceva mai picant. A muri pentru idei. Da, da. Uh-huh. Titlul meu era Filozofia ca artă de a muri. Ușor mai nevinovat, mai da. Așezat, da. De ce această temă? Pentru că m-am născut în Europa de Est, unde a muri pentru o cauză e ceva important, nu? Există un cult al eroilor, al sacrificiilor nobile, nu? De la, dintotdeauna, dar mai recent ne gândim în Cehoslovacia, la Jan Palach, la Jan Patočka, ambii menționați în cartea mea. Apoi pentru că e un contrast între figura filozofului, așa cum o știm, eterică, cu aeriană, oameni care trăiesc printre idei, printre lucruri impalpabile, abstracte, imateriale, nu? Pe de-o parte, și pe de altă parte, brutalitatea morții, nu? Un gest radical, un gest de o violență ieșită din comun, extremă, ultimă, nu? Și cele două nu merg împreună de obicei. Asociezi moartea violentă cu războiul, cu lupta, nu? Cu cultura războinică, pe când filozofii nu au ce caută acolo. Dar uite că se întâlnesc cele două din când în când, nu foarte des, dar când se întâlnesc, se întâmplă ceva important și e ceva de învățat din întâlnirea aceasta. Așa, după cum ați spus dumneavoastră, problema în carte reiese cumva că această asumare se întâmplă să fie totuși una foarte dificilă chiar și pentru cei în cauză, adică nu ajungi foarte ușor, deși filozofia, așa după cum ați subliniat aici, ar trebui să fie o pregătire pentru moarte, nu ajungi foarte ușor la o hotărâre de genul ăsta. Îți trebuie și un antrenament, dar mai ales îți trebuie tărie în momentul în care trebuie să iei cu adevărat decizia. E vorba de moartea ta, e vorba de a-ți asuma gestul până la capăt. Ați încercat să faceți un fel de, n-aș spune chiar psihanaliză, dar o intrare mai profundă în psihologia celui implicat. De ce ați ales totuși tocmai aceste morți exemplare, este adevărat? Ce v-a interesat în momentul în care ați vrut să înțelegeți de fapt mecanismul care declanșează un asemenea tip de acțiune? Deci, cum ați remarcat, cartea are o dimensiune oarecum teoretică, e un argument acolo, schițez o problemă și încerc să-i dau un răspuns, apoi ca să o fac să o aduc mai aproape de cititor, să o fac mai prietenoasă, am 5 povești exemplare, 5 cazuri de filozofi, figuri istorice, filozofi reali care s-au găsit în situația aia
și care au trebuit să moară în felul ăla. Și cum spuneți, e un proces, nu se întâmplă peste noapte, uneori poate să ia decenii, un proces foarte, foarte complicat. Abordarea mea e oarecum fenomenologică, nu sunt psiholog de profesie, am încercat să păstrez metodologic, să mă păstrez în limite fenomenologie mai curând decât ale psihologiei, mai ales că e greu să înțelegi ce s-a petrecut în capul acelor oameni. De ce? Pentru că ei reprezintă cazuri atipice în istoria filozofiei, cazuri foarte ciudate. Filozofia, după cum știți, după cum știe toată lumea, e o activitate care se desfășoară în mare parte în jurul unor texte, discuții, prelegeri, ține de exercițiu logic, lectură, de interpretare, de argumentare și așa mai departe. N-aș vrea să fiu răutăcios, dar uneori ține și de orgoliu. Ține și de orgoliu, bineînțeles. Și dezvoltă mult orgoliu. Sigur că da, sigur. Este un exercițiu care e considerat a fi de tip superior, nu la îndemâna oricui, și este un exercițiu pe care îl practică o anumită elită intelectuală. Da, ați punctat foarte bine. Toate astea pot să ia forma, haina unui orgoliu extraordinar. Cuvintele mari, conceptele, limbajul și așa mai departe, sunt folosite tocmai ca mijloace pentru a potența acelor orgoliu personal. Și în primul rând, cred că este vorba de cel puțin o dorință sinceră din partea celor care practică filozofia de a atinge o certitudine de oarecare natură. Chiar dacă acea certitudine e o certitudine a incertitudinii. Da, adică nu aș vrea să se înțeleagă cumva că filozofii ar fi niște oameni cumva croiți dintr-un material mai moale. Din contră, mie mi se pare că sunt niște oameni care sunt capabili de multă voință și uneori de mare încăpățânare. Adică nu pot fi frânți interior atât de ușor, cum s-ar putea crede la prima vedere. Exact, exact. Ați atins un punct foarte important. În povestea mea există un ingredient, în povestea acestor oameni, în povestea pe care eu o spun în carte, există un ingredient foarte important, încăpățânarea. Poți să fii un strălucit gânditor, poți să fii consecvent, poți să fii cool și așa mai departe, dar ca să ajungi în situația aia, trebuie un dram de o măsură mare de încăpățânare și un dram poate și de sminteală. Trebuie să ai nebunia ideii proprii și energia și încăpățânarea să o duci până la capăt. Cred că la un moment dat lucrurile se confundă. Încăpățânarea asta devine un soi de credință. Adică tu chiar trebuie să crezi că ceea ce ai dobândit prin acest tip de exercițiu, prin acest tip de cunoaștere, este ceva ireductibil de la care nu se poate abdica sub nicio formă decât cu prețul pierderii acestui teritoriu care tocmai a fost câștigat și înglobat pentru toată lumea până la urmă. Mi se poate spune și integritate, chestiune de integritate personală și de coerență de sine. Nu-mi permit să spun una și să fac alta, nu? Așa ar fi, ăsta ar fi modelul acestor oameni, acestor gânditori. A fost un moment interesant în care ați încercat să aduceți problema martirajului și într-un context mai larg în care făceați o incursiune și în zona religioasă. Ziceam adineori că s-ar putea să fie vorba în acel demers al filozofilor la un moment dat de ceva mai mult, de un soi de credință. Adică aici lucrurile s-ar unifica și de o parte și de cealaltă, din partea religioasă și partea filozofică, în momentul în care faci un gest de asemenea tensiune interioară, cred că e vorba de mai mult, nu mai e vorba numai de un argument, e vorba de o asumare de o altă natură. S-ar putea să mă înșel, nu știu, dumneavoastră sunteți foarte exact în aria sunteți profesionistul mele, aici. Cum ați observat, fac o apropiere între moartea, gestul acestui filozof martir, care e martir oarecum metaforic, nu e martir propriu-zis, o apropiere cu martiria ceilalți, martirii din religie, și cu alții care mor pentru o idee, precum cei care își dau foc sau cei care se înfometează pentru o cauză. Și există un element comun, și anume faptul că atunci când ești gata să mori pentru ceva,
actul în sine, pregătirea și punerea în scenă și chiar actul în sine, te plasează într-o sferă specială. Te pui în afara umanității obișnuită, ești dincolo de oameni. Și ești oamenii ceilalți, cei care rămân pe margine, cei care îți supraviețuiesc, au o ambiguitate în ce te privești, o atitudine ambiguă. Pe de o parte sunt atrași de ceea ce faci, te respectă, încearcă un sentiment de admirație, nu? De fascinație pentru așa ceva, pentru așa un gest, iar pe de altă parte sunt respinși. E ceva care îi înspăimântă, nu? Și ambiguitatea asta între amestecul ăsta complex de lucruri opuse ține de definiția sacrului. Fenomenologic, acesta este sacru. Așa s-a definit în fenomenologia religiei. Și atunci plasez gestul filozofilor în acest spațiu. Pe de altă parte, ceea ce e foarte interesant în cazul filozofilor martiri e că ei pot foarte bine să nu creadă în niciun fel de Dumnezeu. Ceea ce fac ei, fac pentru de dragul actului în sine, fără să aștepte niciun fel de recompensă. Mulți dintre ei sunt chiar atei și nu așteaptă niciun fel, nici măcar o formă de supraviețuire în altă lume. Și aici e cu atât mai remarcabil, nu? Pentru că în cultura martirologică, de orice natură, dacă e din religie, de obicei există un pact martirologic prin care viitorul martir are așa o înțelegere negrăită, nerostită cu divinitatea, prin care își oferă viața pentru credință și, în schimb, primește o recompensă, lumea de apoi, salvare și așa mai departe. Ori în cazul acestor filozofi, nu toți, dar în cazul multora, acest pact nu funcționează, nu e valabil. Filozoful o face de dragul actului în sine, ceea ce iarăși are gestul ăsta, din cauza asta, are o frumusețe, un sublim peste măsură. Tot în cartea noastră spuneți că e nevoie totuși de spectacol, adică de o reprezentație. Acest gest de asumare a morții, pe deplin conștient, un act de voință suprem, nu ar avea aceeași încărcătură dacă n-ar produce ecoul pe care îl face în cadrul societății, și subliniați foarte mult că e nevoie de un povestitor, deci cineva să preia pentru societate și să aducă în fața societății povestea acestui gest. Nu știu, aș vrea să mă întreb, nu credeți totuși că în esență cei care fac gestul acesta îl fac mai ales pentru ei înșiși, pentru că nu pot avea o continuitate pur și simplu mentală dacă nu ar face în primul rând pentru ei înșiși. Dincolo de... Aduceți un exemplu care poate să pară cel puțin tragic al acelor călugării budiști care enumerați că într-un număr de ani relativ mic au murit 100 și ceva prin autoimolare. Puțină, foarte puțină lume știe, și eu, iată, am aflat citind textul dumneavoastră. Asta m-a pus pe gânduri, adică eu cred că oamenii aceia, în primul rând, au nevoie de o continuitate în ceea ce îi privește pe ei. Altfel s-ar simți cumva anihilați interior dacă n-ar face gestul respectiv. Categoric. O fac pentru că altfel nu se poate. Ajung la o situație în care trebuie să fac acel lucru ca să rămână coerenți cu ei înșiși, nu? Și știți că mai există o interpretare cumva răutăcioasă, că nu toată lumea are stofă de martir, așa se spune, și că la un moment dat unii și-o caută cu lumânarea, da. Nu știu dacă cinismul ăsta este funcțional într-adevăr sau dacă este pur și simplu o răutate venită dintr-un soi de invidie cu venerație, adică un om care poate să meargă până acolo cumva te micșorează pe tine automat, și atunci și tu vrei să ai un gest paralel și să încerci să mai reduci din dimensiunea gestului lui. Categoric. Pe de altă parte, deci trebuie să faci, că altfel nu se poate, dar poți foarte bine, cum ați dat exemplu călugurilor tibetani, să o faci în celulă, în chilie, nu? Și atunci, da. Dar acești oameni au făcut-o în public, au vrut. În același timp, era o chestiune de credință personală, de convingere intimă, și totodată trebuia să fie un act public. Ei vreau să transmită un mesaj. Asta e foarte important.
Ce spuneți dumneavoastră e posibil, e logic posibil, dar practic mi se pare că nu pot să mimezi martirajul. E tehnic se poate, logic se poate, dar practic tu pierzi una, pentru că e un test cu multe trepte, nu? Nu treci proba timpului, se prinde, nu poți mima autenticitatea. Nu cunosc cazuri de martiri falși care au făcut-o doar de dragul faimei, doar de dragul unei glorii. Există acolo, îți pui în joc propriul corp, îți pui carne. Nu e un element de performance, de reprezentație, nu? De acționare pe scenă. Și totuși, dar un element foarte, foarte, foarte mic, un strat, un singur strat. Dincolo de asta rămâne corpul pe care, cu care trebuie să treci prin probe extraordinare, trebuie să înfrânți, să suporți durerea, dureri inimaginabile, trebuie să mergi până la capăt. Și dacă nu ai materialul autentic, dacă nu ai material de martir, nu poți să faci. La un moment dat renunți și te ridici și pleci. Sau, care e alternativa? Sigur, cedezi, nu? Spui, gata, până aici, fac ce spuneți voi, zic ce spuneți voi, vreau afară. Da. E foarte greu pentru cei din afara gestului respectiv, cei care privesc să înțeleagă vreodată până la capăt ce anume determină acest tip de acțiune. Toată cartea noastră este o încercare de tatonare din aproape în aproape al unui posibil traseu în ceea ce privește interiorul acestor oameni, dar am văzut că reacțiile lor sunt de obicei diferite, adică între Hypatia și Thomas Morus e o diferență. Subliniați de multe ori că Hypatia nu are niciun gest de opunere, nu spune nimic, sau cel puțin cei care au consemnat acel moment tragic nu au adus în discuție acest lucru. E foarte probabil ca lucrurile să fi petrecut așa, pentru că altfel bănuiesc că mai ales răvoitorii cu voluptate ar fi consemnat că s-a zbătut sau că da, sau s-au opus sau cu orice alte lucruri. Mai degrabă am impresia că presiunea spectacolului vine din partea societății. Exact. Pentru că toți vor să fie participanți la sacrificiu și atunci cel care își asumă trebuie cumva scos din el însuși și din propriul gest și adus în fața mulțimii pentru a se sătura de, cu ghilimele de rigoare, de sânge. Da, exact. Bineînțeles, mie așa mi se pare mai degrabă, pentru că mă gândesc la cei care sunt martirizați pentru același tip de idei. Spuneți la început că v-ați născut într-o țară din estul Europei. Închisorile au fost pline și nu odată în istorie de oameni care au fost martirizați în liniște și neștiuți de nimeni, doar de cei care practicau supliciul respectiv de-a lungul istoriei, fără dubiu. Dar cu filozofii cel puțin așa înțeleg eu din cartea noastră, se petrece altfel. Ei sunt niște oameni care își asumă întotdeauna și o imagine publică pentru că ei trag de urechi sau mustră într-un fel sau altul membrii societății și atunci societatea în momentul de criză se adună cu toată, se adună cu fie individ cu individ fiecare și încearcă la rândul ei să aplice corecția contra filozofului. Asta vreau să fac. Nu, e greu să cred că ei vor să, vorba aceea, tot cu ghilimele, se dau un spectacol. Și ei sunt aduși cumva de către presiunea socială în față și sancționați în mod exemplar. Nu au cum să scape. Ar fi putut, de exemplu, mă gândesc încă o dată la Hypatia, ar fi putut să o omoare intrând peste ea în casă. O găseau a doua zi moartă și la revedere. Totul s-a petrecut în public cu o bestialitate extremă. Așa după cum este descris și cum citați și dumneavoastră în carte. Iar asta pentru mine este exact, s-ar putea să mă înșel, bineînțeles, este exact demersul invers. Da, pentru că
Să reținem că aceste morți violente, extraordinare, se petrec rar, relativ rar în istorie. Slavă Domnului! Slavă Domnului! Au murit filozofii și altfel, au scăpat, au plecat în exil, au fost pedepsiți în alte moduri. Au fost puține cazuri când s-a ajuns până la capăt. Eu am 5, sunt mai multe, probabil, dar nu mult mai multe. Da. Ce se întâmplă e că în toate situațiile astea există o sumă de factori, o constelație de factori care duc la care concură, care împing lucrurile de așa manieră încât să se ajungă la așa ceva. E un sentiment de criză, un sentiment de vină și de rușine generalizată, lumea are nevoie de un sapi spășitor și până la urmă cumva figura filozofului devine ceva convenabil, o figură, un sapi spășitor la îndemână, pentru că e filozoful e de obicei un outsider, neapărat, nu are conexiuni foarte bune pentru că e acid, e filozof, e inconfortabil, atacă convingerile curente și poți ușor să scapi de el. Și atunci, în situații de criză intensă, când e nevoie de un sapă spășitor, iată, filozoful se impune ca o figură convenabilă și devine victima. Am văzut că îl puneți în șirul marginalilor. Și pe da. În orice societate există niște marginali. Nu niște excluși, nu se confundă. E și o anumită doză de ironie, pentru că, exact cum spuneați, tipic, filozofii par ca figuri centrale, sunt în centrul universului, cel puțin mulți dintre ei se proiectează așa, buricul pământului. Ei se cred în stare să răstoarne guverne, să schimbe regi și regine, să pună sistemul în pericol, dar, de fapt, la rigoare, nu contează prea mult. Și am mers aici în răspăr, am încercat să răstorn ușor convențiile obișnuite și să arăt că, de fapt, filozoful e o figură marginală și e bine să fie așa. Și tocmai de aia e eficient, pentru că stă la margine și de acolo observă. Dacă ești amestecat, dacă ești în centru, nu mi se pare că ești într-o poziție filozofică ideală. Pentru că ești cu ceilalți, ești prins în vârtej. Marginalitatea e o situație, mi se pare, excelentă pentru un filozof. Dar totuși un tip ca Socrate, de exemplu, n-ar fi putut să trăiască în afara societății. Nu este un tip ca Diogene. Mă gândesc totdeauna când pentru mine se leagă aceste două figuri. Sunt foarte incomode pentru societate și totuși sunt foarte diferiți. Diogene fugea de oameni, deși spunea că îi caută cu lumânarea. Dar era locuia în piață, era se amesteca cu ei, fizic era printre ei. Nu? Și dar nu-i căuta totuși ca Socrate. Socrate te trăgea de mână și te întreba... Te provoca. Da. Cred că sunt... Bine, sau cel puțin asta e imaginea pe care ne-a lăsat-o Platon. Nu? E o discuție foarte interesantă. Cred că au suficiente lucruri în comun. Chiar m-a interesat subiectul și ei înșiși el... Diogenes, de exemplu, l-a acuzat pe Socrate că era conformist. Era de treabă, îl urmez, mi se pare un exemplu interesant, dar până la urmă era un mic burghez. Îi păsa de casa lui, de sandalele lui, vrea să aibă o haină pe el. Eu merg mult mai departe, eu sunt mai radical. Există o continuitate. Sunt diferiți, dar merg pe aceeași linie. Foarte interesant că celălalt, Socrate, a terminat la modul la care a terminat, în timp ce Diogene, dacă acea treabă cu Alexandru Macedon este reală, a avut un contact direct, iată, cu puterea absolută. Filozoful hiperradical cu cuceritorul lumii și acel dialog care este atât de savuros între ei doi, în care Alexandru îl întreabă, pot să fac ceva pentru tine? Și el îi spune, dă-te un pic mai într-o parte că îmi ilumină. Da. Ar fi să spuneți-mi, din punctul nostru de vedere, nu s-a expus total? De fapt, el nu știa, nu putea să știe vreodată în mod absolut ce reacție va avea Alexandru Macedon. Putea să-i taie capul să-l ducă la cucută, ca și pe Socrate, în secunda următoare. Așa, în primul rând... Nu știm exact ce s-a întâmplat, e legendă. Asta spun și el eu. El a fost la fel de îndrăznesc și cu taică-sul, cu Filip, cu tatăl lui Alexandru. Mi-a spus în față ce avea să-i spună, la fel și lui Alexandru. E mult folclor aici, sunt lucruri nedovedite, dar pe de altă parte, de generul juca un alt rol decât Socrate. Era figura clownului.
tradițională, în toate culturile există așa ceva și li se permite să spună orice. Socrate era altceva, purta altă mască și unul că el era perceput în altă cheie. Pe de altă parte, cum spuneți, vremurile erau diferite, vorbim de o societate ateniană care pierduse războiul cu Sparta, lumea era angoasată, aveau nevoie de un țap ispășitor, aveau nevoie de cineva spre care să arate cu degetul și l-au găsit pe Socrate. Un pic mai târziu trăim în imperiul Alexandrin, în lumea Alexandrină, lucrurile stau puțin altfel. Societatea ateniană nu mai e departe într-o lume mai mare. Nu existau aceeași dinamică a puterii, aceleași lucruri care l-au împins pe Socrate să ia cucută cu o generație înainte. Două. Înțeleg. Amândoi sunt fascinanți. Ca personaje filozofice, să spunem. Întâmplarea face, sau nu, întâmplarea că una din cărțile la care lucrez acum e despre Diogen. Iată. Cred că o să aveți succes cu acest personaj. Sper. Da, mai ales că este un om conformist. Despre ratare. Interesant. Interesant. Cele două merg împreună. E pentru că el, ce a făcut Diogen, a transformat ratarea, eșecul, într-o profesie de credință. El a fost ratat prin... profesional vorbind, el așa, ratat prin vocație. Da, dar exemplar a devenit... Exemplar și a devenit arhetipul rataților. Și încerc să folosesc cazul lui pentru repunerea în discuție a ceea ce se întâmplă astăzi în filozofia occidentală, practic, unde conformismul domină, unde se face totul pentru că așa se cere, pentru că așa te miști în profesie, așa te bagă cineva în seamă și nimeni nu mai ai curajul cinismului, curajul mersului împotriva curentului, curajul demand al lui Diogen să-i spună lui Alexandru, ia mai detaliu pe acolo. Da, spuneți-mi, dacă tot ați adus în discuție acest lucru, este evident că pentru dumneavoastră și bănuiesc că pentru toată lumea, filozoful ca tip social este un nonconformist. Vorbiți acum de un conformism... Ar trebui să fie. Sau ar trebui, da. Sau cel puțin în imaginarul de tip romantic. Exact, da. Da, este un tip nonconformist. Da, dar asta e o fantasmă. Așa le-ar place lor să fie, așa le place lor să se înfățișeze, dar practic vorbind, sunt foarte conformiști. Vă spun că vin de acolo. Dar în ce constă acest conformism, practic? În orice, de exemplu, felul în care se publică, în felul în care se scriu cărți, felul în care se argumentează, felul în care se avansează în carieră. Nu te apuci să spui orice. Spui ceea ce se așteaptă, spui ceea ce se plătește, spui ceea ce te promovează. Există niște protocoale, nu? Prin care tu intri într-o conversație mai largă și atunci, în conversația aia, ai grijă cum vorbești, cei care au puterea, cei care au poziție, cei care sunt într-o poziție să-ți ofere niște recompense, cu ea te porți într-un fel. Cu alții te porți cu totul altfel. Și atunci tu trebuie să, în scrisul tău, semnalizezi că ești cu totul de acord cu acești domni care au puterea și că ești dispus la o, adică să mai dai cu piciorul la ceilalți, să slujești cauza lor. E un fenomen interesant. Și de masă, înțeleg. Masă, în măsura în care bineînțeles. Câteva sute mii de profesori de filozofie formează o masă. Am înțeles. Dar spuneți-mi, ceea ce aduceți aici în discuție mă face să mă gândesc, bineînțeles, la un alt filozof, la Seneca. Nu l-ați băgat în lista de martiri. Nu, va fi în altă. Va fi în... Iată, tot sărim din carte în carte. Da, înseamnă că lucrurile cumva se leagă. Da, în subteran e o țesătură acolo, da. Și conectează. E un tip care, la prima vedere, ar părea conformist, nu? Și mai mult de atât am citit despre lucruri nu neapărat măgulitoare. Satan, exact. Da. Și iată că totuși la final este capabil și el de un gest. Răscumpărător. Da. Care îi dă probabil adevărata măsură. Poate undeva te poți bucura de un anumit tip de confort, dar ceva este ireductibil. Imaginați-vă, să facem un exercițiu mental, imaginați-vă că Seneca ar fi murit ca Socrate. Ce imagine am fi avut astăzi despre el? Era în cu totul altă poziție.
a trebuit să se sinucidă pentru că i s-a cerut, a fost un act personal, izolat, un pic egoist, a făcut-o dintr-un motiv precis în relație cu Nero, nu a făcut-o pentru o cauză mai mare decât pentru o cauză publică, numele a ceva mai mare. Evident, el rămâne un gânditor important, îl citim și astăzi, a rămas, pentru că e realmente un gânditor strălucit. O altă moarte a unui filozof. Da, o altfel de moarte, da. Da, n-am putut să o introduc, iarăși, pentru că la rigoare, dacă ești mai flexibil, se poate. Și s-au scris cărți în felul ăsta, cărți frumoase despre morțile filozofilor, indiferent de ce tip. Dar în povestea mea n-am putut să-l bag. Iarăși, dar în altă carte m-a interesat foarte mult ce gândește Seneca despre finitudine, despre moarte, despre... Am înțeles. Spuneți-mi, dar acest subiect al morții, bănuiesc că nu mai este nici el la modă. Nu mai, pentru că noi nu mai murim astăzi. Pentru că și mie mi s-a părut că ceea ce aduceți în fața cititorului este un tip de text neconvențional. În primul rând, parcurgându-l, nu te simți comod. E o problemă de care tot timpul încercăm să ne debarasăm și atunci ne dăm de lucru, ne dăm tot felul de targeturi în viață, mai mult sau mai puțin greu de atins. Și totuși l-ați citit, v-a atras și m-ați invitat aici, înseamnă că ați avut un tip de relație cu acel text, dar în lumea de unde vin, în lumea unde a apărut cartea, toată chestia e pur academică, nu se mai moare. Sigur, nu se mai moare. Se moare, dar moartea nu mai e subiect de gândire, de reflexie intens personală. Seriozitate academică. Da, pentru că oamenilor le e frică de moarte, rămâne un subiect extrem de grav și oamenilor le e frică de moarte și ca să rezolve această frică, preferă să nu se mai gândească la subiect, așa cum trebuie. Cartea a fost citită în cheia sa academică în vest, nu totdeauna, dar de multe ori, și atunci a fost judecată după criterii strict academice, nu în termeni existențiali. Ceea ce m-a bucurat, în schimb, a fost că în alte culturi, acum traducerea românească e a cincea, cred, a apărut și în Vietnam, în Turcia, în Italia. Mult înainte. Mulțumesc. Și o să mai apară. Și acolo am fost foarte, foarte plăcut surprins să văd că reacția a fost de tipul ăsta al dumneavoastră, pentru că lumea încă moare aici. Întâmplător. Sunt țări unde a trăi și a muri sunt lucruri foarte serioase și a muri pentru o cauză e un lucru serios. Și în Vietnam, de exemplu, unde a fost un război feroce multă vreme și care a rămas în memoria colectivă și a lăsat urme, am avut o surpriză enormă să am discuții profunde, foarte profunde, cu oameni tineri care n-au trecut prin experiențele, dar plătește în aer tema, importanța temei. Bineînțeles. Cu lucrul ăsta ne izbim oricând și este în primul rând ceea ce și dumneavoastră subliniați, este incontrolabil. Iar cel puțin în partea asta noastră de lume, unde trăim, slavă Domnului încă o dată, din punctul meu de vedere este o societate care încearcă să-și securizeze viața cât mai mult pe la orice nivel, cu aproape cu orice preț, aproape cu acel mare preț al uitării de sine, adică dacă s-ar putea să uităm de noi înșine și să trăim o viață hiperhedonistă, ar fi ideal. Acum trebuie să spunem că de la Epicur cu aceea treaba asta s-a practicat, adică uneori a trecut drept soluție. Parcă așa era treaba. Dacă ai murit, s-a terminat, deci nu mai e niciun fel de problemă, iar cât trăiești, atunci încearcă să trăiești. Nu? Să da, e un sofism util, nu? Ideea e că nu trebuie să fie frică de moarte. De ce? Pentru că atâta timp cât trăiești, moartea nu e, prin definiție, pentru că e viață. Deși dumneavoastră spuneți că odată cu nașterea mori încet, încet. Asta e altă perspectivă, dar în sensul ăla epicurian, nu trebuie să spese. Moartea nu există nicăieri în viață. Iar când mori, ai murit și nu trebuie să-ți mai pese. Dar e un sofist util în anumite cazuri,
Și rămâne sofist, pentru că nu e vorba de moarte ca eveniment, e vorba și de moarte ca angoasă, ca preocupare. Ca umbră a vieții, exact. Permanent. E aici, e cu boala care vine, e cu tumoarea, cu pericolul de pe stradă, e peste tot și trebuie să fii conștientă și să digeri chestia asta. În momentul în care faci acest exercițiu permanent, nu există cumva pericolul să-ți pierzi gustul vieții? Adică aproape că nu te mai poți bucura de nimic într-o perspectivă de-asta asumată. Deși, pe de altă parte, unii spun că s-ar putea să potențeze dorința de viață. Da. Cum se poate păstra balanța? Ce este de făcut? Puțini oameni fac un exercițiu sau își transformă viața conform acestei viziuni. Sunt practicile religioase care impun celor angrenați. Mortificări. Da, mortificări, da. Și mai sunt, iată, aceste demersuri individuale de tip filozofic. Și mă rog, probabil că mai sunt și altele care încearcă să te liniștească, să te echilibreze, să te împace. Ce își doresc de fapt acest tip de practici? Nu, să te bănuiesc. Ideea e că ajungi la realizare de sine, să trăiești bine și să mori bine, cum se cuvine, înseamnă să gândești până la capăt, să ajungi la deplină realizare de sine, cunoaștere de sine și realizare de sine. Faptul că nu cunoști moartea și nu preferi să nu te gândești la ea nu înseamnă mare lucru, nu înseamnă că ai rezolvat problema, înseamnă că ești naiv sau ești laș. Și nu te ajută, pentru că atunci când vine, cum spune Montaigne, pe care îl folosesc acolo, vine și te lovește crunt, ești complet nepregătit și te transformă într-un copil complet nepregătit. Dar poate rezolva cineva cu adevărat problema morții? Nu, e o chestiune foarte personală, e o chestiune intimă și chiar și în cazul aceleiași persoane, există stări diferite, astăzi ești mai senin, mâine iarăși te cazi în depresie, nu e deloc așa, e o luptă, dar a nu te gândi deloc nu e o soluție. În afară de demersurile, marile demersuri religioase, bănuiesc că nu există un alt instrument de succes care să-și asume cel puțin verbal această rezolvare a problemei morții. Acolo ți se explică de ce existi, de unde vii, pentru ce trebuie să trăiești și unde te vei duce. Cercul este acoperit complet. În privința asta, religia joacă un rol fundamental, nu doar creștinismul sau orice tip de religie, bineînțeles. Budismul, de exemplu, e fundamental în această privință. Îi ajută pe oameni, practic, îi face să trăiască decent, să trăiască mai bine, până nu mai sunt. Ceea ce e ceva. Cum ajută practic acest demers al budismului? Pentru că ajungi să interiorizezi cu ideea asta. Spunându-ți că nu ai nevoie să te legi de nimic. Exact, exact. Să-ți ucizi dorințe, nu? Să poftele. Asta e un exercițiu foarte greu. E, dar bine, și budismul, tocmai ideea că e greu, Buddha, corpurile de învățătură budistă îți oferă rețete foarte precise, cum ce străce prin cap, la ce te gândești, cum respiri și așa mai departe. Dar omul ăla a știut ce se întâmplă, a trăit el însuși prin angoasele, a trecut prin angoasele astea și a produs o rețetă. Nu toată lumea e budistă și nu toată lumea trebuie să adopte budismul, dar soluții se găsesc și în alte religii. Toate religiile au încercat să soluționeze într-un fel sau altul această problemă care, sigur, este absolută. Într-un fel, cele mai multe sunt despre moarte, gândiți-vă la egipteni, dar și o bună parte din creștinism e despre moarte, e despre lumea de dincolo, despre nevăzute, despre ce o să fie când n-o să mai fim și așa mai departe. Ca să nu încheiem într-o notă atât de pesimistă, spuneți-mi, acest demers filozofic, această încăpățânare în fața finitudinii, ca să spunem, a punctului terminus, acest demers al nostru de a căuta un sens, cum se poate face, nu știu, la un mod neatât de
dramatic și totuși care să ne asigure un echilibru. Noi trăim o viață care consumă orice. Cred că consumă și problema morții o oră, două, trei și după aceea zice next, să trecem la o altă problemă că avem multe lucruri de rezolvat. Cum poate deveni sau cum poate deveni o problemă serioasă, de fapt, acest tip de exercițiu și care să ne ajute? O soluție sau începutul, promisiunea unei soluții pentru mine e modestia. Modestia în sensul profund cosmic aproape. Să știi ce poziție ocupi în raport cu ceilalți, cu lumea, cu universul și cu Dumnezeu, dacă ești credincios. Să nu-ți o iei în cap. Să nu-ți faci o imagine despre tine mai alta decât e cazul. Deci, nu? Ca la roman, adu-ți aminte că ești muritor. Că ești muritor și că ești foarte mic. Că ești foarte mic, că ești o făptură limitată în raport cu ceilalți, mai puțin inteligent decât alții, mai inteligent decât alții. Ocupe o porțiune foarte mică în societate, în lume, și să-ți vezi rostul tău aici. Să nu-ți intre în cap că ești mai mult decât ceea ce ești. Mi se pare esențială. Păcat că nu avem timp să vorbim mai mult despre asta. Nu neapărat rezolvă, nu e o cheie universală, dar rezolvă multe, face multe chestia asta. În cartea la care lucrez acum e chiar despre asta, ratare, eșec și humility, smerenie. Smerenie are conotații religioase în română, dar asta ar fi ideea, să te smerești, să înțelegi care e locul tău de fapt. Mare, mic, dar care e anume locul tău în lume? Am înțeles. Domnule Costică Brătățan, vă mulțumesc pentru participare, mulțumesc pentru acest dialog. Bineînțeles, tuturor celor care ne-ați ascultat, vă mulțumesc și vouă și vă urez lectură plăcută. Încă o dată, volumul a apărut la editura Humanitas, A muri pentru o idee despre viața plină de primejdii a filozofilor. Mulțumesc. Și eu vă mulțumesc. Mulțumesc încă o dată. Rămâneți pe RFI.